Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Un episod de Terraria. Și cu începerea acestui episod vreau să vă spun că îmi pare rău că n-am mai postat gaming. Da, e notat. Am avut unele probleme, cum am spus în vloguri, dar acum am pus să filmez din nou. Deci, să începem. Deci pentru asta e unul de la... Ce tare! Nu vine să cred. Ah, fuck! Da... Cu acest videoclip vreau să știți că mă voi apuca de de un nou joc. Poate unii dintre voi ați auzit de Five Nights at Freddy și știu că acum a apărut și noul Five Nights at Freddy. Tot nu vine să cred că a apărut atât de repede. Da, deci nu voi începe cu, știți, cum fac alți youtuberi de la primul joc. Nu. La mine va fi altcumva. Eu voi începe de la 2. De ce? Pentru că 2 este... Deci, Five Nights at Freddy este 2, este cel mai greu. Deci, când am mai jucat odată, nici n-am reușit deloc să trec deloc de noaptea a patra. Ce cauți aici? Un iepure. Bă, să-mi bat piciorul, intră tot felul de animale. N-am muri. Uite încolo. Mi s-a luat. Mereu intră iepure. Bă, n-aveam asta baricadată, să-mi bat piciorul. Și că o aveam baricadată. Da, uite de aici. Și da, fraților, nu știu dacă ați ratat eveniment. Nu. Ne vedem. Ia stați puțin să mă uit ce e astăzi. Astăzi este miercuri la 10 noaptea. Nu voi fi live. Voi fi pe Counter-Strike 1.6. Dacă l-aveți, puteți să vă jucați. Eu îl joc după comunitatea Steam. Adică, da, după Steam. Deci, ne vedem acolo. Și asta. Și... Da. La 10 noaptea, Counter-Strike până la greu. Nu voi lipsi. Dacă nu m-ați văzut, voi face un episod mai special de Counter-Strike ca să vă prezint. Deci, eu ce voi face atunci? Voi filma în videoclipul ăsta. Deci, videoclipul ăla care eu l-am filmat nu va fi unul simplu și va fi unul special.
Acum mai... Ia stai pe cine. Nu asta de viața. Algret. Păi și ce faci cu ăsta? Hai frate, bă, fii atent, vei din cuplu. Eliud, cel dulce. Hai ștoci. Da, că fac ceva. Atât. Grenoși? Da, te ridicam câteva chestii. Și ce faci cu asta? What the fuck? Wow! Cred că voi face mai multe platforme după ce voi termina videoclipul și poate mai târziu și poate după asta voi mai filma încă un videoclip. Nu știu de care, poate va fi Counter, poate va fi AMD, nu știu. Oași, frate, eu acum ești pe aici. Da, de seria de Five Nights at Freddy 2 nu mă apucă foarte repede de ea, iau. Pot să fiu pregătit pentru ea, că nu știu cât dintre voi ați încercat Five Nights at Freddy. Deci, acum cu al patrulea, într-un fel la cineva, primul joc e greu. Nu. What the fuck? Pe unde a venit ăla? What the fuck, frate? Bă, bă, ăsta-ți dă... pe sus, să-mi bat piciorul și a venit după mine. Și uite. Bă, Jeffy. Agret. Nu știu care e faza cu Agret. Uite, acolo e de mine. Ia, hai să tăiem căpac. Na. Și ce fac eu cu acurile? Ia dă-te că dau o grenadă. Și o dau chiar aici. Ia din viața dacă... oh my, bă! Ia dă-te. Ce tare! Bă! Umbrella de două. Ia, alți de ăștia. Hai frate că mi s-a luat de slime-uri. Mi se pare că alea din Minecraft erau mai smecheri puțin, pentru că nu te atacau mereu. Astea nu, au viață multă. Să-mi bat piciorul dacă mai înțeleg ceva. Na.
dacă... Nu știu ce să fac în jocul ăsta bine. Ei, cam atât, fraților, cu acest videoclip. Ne vedem data viitoare. Și nu uitați, ne vedem la 10 la 10 noaptea la Counter-Strike. Deci, pa, pa!